Podul lui Traian a fost numit de către unii istorici drumul romanizării Daciei sau cheia viitoarelor planuri romane pentru cucerirea și romanizarea lumii barbare nord-dunărene. Lumea medievală occidentală fusese mereu preocupată de cunoașterea secretului tehnic dispărut odată cu Apolodor în ceea ce privește fundarea picioarelor podului în apa adâncă și vijelioasă a Dunării. Atari frământări le avea și Francisc I, pe la 1540, cavalerul rege al Franței, mare admirator al lui Traian. Sorii săi, autostratative îndelungate cu sultanul Soliman Magnificul până ce au obținut permisiunea de la turc ca să studieze picioarele podului și să extragă din ruinele lui o bârnă de lemn. Împăratul bizantin, călător și scriitor Constantinus Porfirogenetul, pe la anul 950, în lucrarea sa privitoare la administrarea Imperiului, ne spune că pe locurile unde stăteau pe atunci pecinegii se mai găsesc și unele vechi monumente, între care podul împăratului Traian la intrarea în Turcia atunci. Pentru prima dată, ruinele podului au fost studiate la fața locului din punct de vedere topografic, tehnic și arheologic istoric, iar măsurătorile lor confruntate cu cele din izvoarele literare antice de către Marsigli în anii 1689-1691. Se pare că intenția lui Traian de a cuceri Dacia și de a construi un pod la Dunăre a încolțit în mintea împăratului de îndată ce a îmbrăcat purpura imperială. Traian obișnuia adesea să-și întărească un jurământ prin cuvintele: după cum voi transforma Dacia în provincie și după cum eu o să trec pe poduri, Dunărea și Eufratul. Execută lucrări pregătitoare în vederea construirii podului. Prin anii 98 a petrecut un an de zile pe malul Dunării, inspectând fortificațiile și armata. Se interesează de aproape de restaurarea și lărgirea drumului săpat în stâncile dunărene de la Cazane, lucrare perfectată în anul 100. O lucrare importantă preparatorie pentru cucerirea Daciei și a construcției podului o reprezintă săparea canalului de navigație și de siguranță a navelor ce treceau pe la porțile de fier. Inscripția descoperită pe o placă de marmură în cimitirul roman de lângă satul iugoslav Carataj, situat la capătul sudic al canalului Traian, ne spune clar că în anul 101 era noastră, din cauza pericolului cataractelor, fluviul a fost abătut pentru a fi asigurată navigația pe Dunăre. Traian se temea că după ce îngheață Iștul să nu se pornească război împotriva romanilor rămași dincolo și a construit acest pod pentru ca transporturile să se facă cu ușurință peste el. Proiectarea și coordonarea întregii lucrări a fost realizată de Apolodor din Damasc, autorul celor mai îndrăznețe construcții publice și militare din timpul lui Traian și Hadrian. Arhitect, inginer, ofițer de geniu, constructor de mașini de asediu, Apolodor a contribuit în mare măsură la succesele militare și la ridicarea construcțiilor publice ale lui Traian, împărat, care i-a și creat o situație de mare prestigiu. Născut în Siria, în Damascul Orientului, Apolodor a cunoscut la el acasă arta orientală și elenistică, pe care în domeniul arhitecturii a contopit-o cu cea romană, cu destulă îndemânare practică și bogată fantezie. Diferite izvoare antice atribuie paternitatea numeroase construcții, cum ar fi Odeonul, Gimnaziul, un circ, forul lui Traian, o statuie colosală a soarelui, toate ridicate în Roma. Ca reprezentări identificabile și autentice ale podului lui Traian rămase din antichitate, se pot considera numai două, celelalte fiind dubioase sau false. Prima este moneda inaugurală bătută de Traian în anul 105, cu ocazia terminării construcției și a deschiderii
ostilităților cu Deceba. A doua este reprezentată de scenele de pe columnă, ce înfățișează momentul inaugurării podului și deschiderea campaniei din anul 105, unde se prezintă momentul când coloanele armatei romane pătrund prin portalul nordic al podului pentru a porni în campanie. Despre podul lui Traian în izvoarele scrise antice și bizantine. Informațiile pe care le găsim în scrierile vechi despre acest important monument de la Dunăre sunt destul de modeste. În afară de pierduta monografia lui Apolodor, dar și de Belo Dacico scrisă de Traian, care s-au pierdut, astăzi beneficiem de câteva știri prețioase rămase de la Dio Cassius, de la Procopius, istoricul de limbă greacă Dio Cassius. Pe la anii 230, în vasta sa operă Istoria romană, ne-a lăsat prețioase date tehnice privitoare la pod. Din păcate, tocmai cărțile în care se prezentau luptele dacilor cu romanii ni s-au transmis în formă rezumativă. Dio Cassius ne spune următoarele. Traian construi un pod din piatră pentru care nu știu cum să-l admir îndeajuns. Minunate sunt și celelalte construcții ale lui Traian, dar acesta este mai presus de toate acelea. Stâlpii de piatră în 4 muchii sunt în număr de 20, înălțimea e de 50 de metri, iar lățimea de 18. Ei se află unul față de altul la o distanță de 56,7 metri și sunt uniți printr-o boltă. Podul a fost construit în timp de 2 ani, între primăvara anului 103 și primăvara anului 105 era noastră. În afară de legiuni și trupe auxiliare, la ridicarea lui au participat mulți captivi daci din primul război, dar și brațe autohtone. Ritmul lucrărilor a crescut de îndată ce Decebal n-a mai respectat pacea încheiată în toamna anului 102. Lângă pod s-au zidit comitent castrele Drobeta și Pontes, pe care le întâlnim pe scenele columnei. De ce a fost ales acel loc? Din punct de vedere militar. De aici, acțiunea militară romană se putea desfășura în formă de evantai pe cele 3 importante drumuri menționate mai sus, prin pasurile de la Tapaie, Vulcan și Turnul Roșu, spre Sarmisegetuța Dacică, care putea fi prinsă astfel într-un clește. Un alt motiv pentru care Traian a ales locul de construcție a podului între Pontes și Drobeta a fost configurația locului. Ea le oferea o serie de avantaje tehnice pentru o construcție în condiții mult mai rapide față de alte puncte ale Dunării. Specialiștii în poduri, mai aproape de zilele noastre, spun că în locul ales, curentul apei este mai domol, fundul fluviului e format dintr-un strat de pietriș tare, iar lățimea și adâncimea apei sunt mai avantajoase. Alți tehnicieni subliniau în 1858 importanța ce a avut-o pentru Apolodor prezența în acel loc a unui banc de nisip, situat cam la mijlocul apei, cu ajutorul căruia se putea abate apa. Dar mult mai important decât acest banc de nisip e faptul că în fața Drobetei, Dunărea forma pe atunci 2 brațe puternice, ceea ce i-a permis lui Apolodor să abată succesiv apele ei pentru a funda pe uscat o parte din picioarele podului. Capetele podului. Podul de piatră lui Traian se compunea din 2 părți principale, capetele și pilele, adică picioarele din apă, cu bolțile de lemn ce le uneau. Cele 2 capete ale podului se încheiau cu câte un monumental portal, care se lega cu 2-3 bolți din zidărie de pile cu lei, adică picioare principale, situate în dunga apei. Picioarele sunt astăzi elementele cele mai bine conservate din complexul ruinelor podului. Această situație se datorește faptului că zidăria lor s-a lucrat într-o tehnică specială din piatră spartă prinsă cu mortar puternic, asemănător betonului. Numai în unele locuri ele sunt străbătute de modeste straturi de cărămidă. Pe fețele nordice și sudice ale cioarelor podului erau căptușite cu o haină de cărămidă, ce formează o continuare a bolților dintre ele și portaluri. Îmbrăcămintea de cărămidă a lăsat urme mai clare la pila cu leie de pe malul iugoslav, care în genere este mult mai bine păstrată decât cele de pe malul românesc, ultima fiind mult mai expusă distrugerilor oamenilor.
Greutatea cea mai mare învinsă de Apolodor în timpul ridicării acestui pod i-a pricinuit-o fondarea celor 20 de picioare din albia fluviului. Cercetările din 1858 au confirmat numărul picioarelor transmis de către Diocazius. În acel an se putea vedea numai 16 ruine ale picioarelor de pod, deoarece 4 dintre ele au fost construite pe un banc de nisip, în care au dispărut sau au fost măcinate de ape. Picioarele podului lui Traian au rămas mult timp vizibile la suprafața apei până când serviciile moderne de navigație le-au distrus treptat. Ultima dată, o parte dintre pilele podului dinspre malul iugoslav, 5-6 la număr, s-au putut vedea în 1932, când Dunărea avea debitul foarte scăzut. Prin 1909, Serviciul Hidraulic Român a trimis pe inginerul Gheorghe Popescu să dărâme 2 dintre picioarele podului dinspre malul românesc. Istoricul Dumitru Tudor spune despre Gheorghe Popescu: mi-a mărturisit cu lux de amănunte felul cum a distribuit lemnul de stejar descoperit în admirabile condiții de conservare după aproximativ 1800 de ani în zidăria pilelor și în jurul lor. Din acest material a confecționat bastoane, măsuțe, diverse obiecte casnice pe care le-a dăruit unor oameni politici ai timpului sau prietenilor. Școala Politehnică a beneficiat numai de un pilon de lemn. La el acasă a oprit 2 mari piloni de stejar. În iarna anului 1917, în timp ce se găsea refugiat în Moldova, soldații germani cartiluiți în casa sa din București, necunoscând proveniența celor 2 piloni, i-a pus pe foc, în sobe, ca să se încălzească, fără să știe că erau lemne de la podul lui Traian. Marea problemă tehnică pusă de podul lui Traian a fost și rămâne sistemul folosit de Apolodor pentru realizarea fundațiilor picioarelor podului. Istoricul și arheologul Dumitru Tudor o spune foarte clar: un lucru este astăzi absolut cert și trebuie spus de la început. Această fundare s-a făcut pe uscat, deci s-a abătut apa Dunării. S-a observat din punct de vedere geologic că fundul fluviului în acea zonă nu este aluvionar și nestabil, cum a afirmat Diocazius. Dimpotrivă, pietrișul cărat de curentul din sfărâmăturile stâncilor de la porțile de fier îl face consistent și stabil. În mijlocul albiei era atunci și până mai târziu un banc de nisip lat de circa 400 de metri, lung înspre aval de 1250 de metri și la adâncime de numai 1-2 metri, ceea ce face ca el să apară la suprafață de îndată ce scădea apele Dunării. Pe lângă malul românesc există un fel de canal natural lat de 200 de metri cu adâncime de 2-5 metri. Acesta a fost sectorul cel mai dificil pentru fundarea pilelor podului, fiind mai adânc și cu panta accentuată spre mal. Istoricii și arheologii au ajuns la concluzia că Apolodor nu putea să abată apa prin canalele de derivație, folosind bancul de nisip numai pe albia Dunării ca să treacă la fundarea pilelor podului. Era absolut necesară diminuarea acestui volum mare de apă prin abaterea lui pe brațul mort al Dunării de pe țărmul iugoslav. Abătându-se pe brațul mort de pe malul iugoslav, mai mult de jumătate din șuvoaiele Dunării, apa de pe brațul nordic se scurgea numai pe cele 2 canale care flanchează bancul de nisip. După această primă abatere a apei, albia fluviului a fost secată, fiind posibilă construirea pe uscat al cel puțin 10-12 picioare de pod, la căror zidire nu a mai fost necesară folosirea unor metode speciale. Astfel, pe bancul de nisip s-a putut ridica imediat 6-7 pile sau picioare, iar pe malul iugoslav alte 5-6. Sistemul folosit de către Apolodor pentru construirea picioarelor podului situate în adâncime a fost perfect lămurit în 1909, când s-a început sfărâmarea de sus în jos a ruinelor. Cele 2 picioare ce stânjeneau trecerea vapoarelor s-a întâlnit prima dată un miez de zidărie din cărămizi mai legate cu mortar, apoi o zidărie puternică din piatră spartă. Odată înlăturată această zidărie, s-a ajuns la straturi orizontale formate din mari blocuri de piatră ciopită patrulater trapezoidal, din piatră de calcar cu aspect nisipos, dar rezistentă.
Ele alcătuiau baza piciorului. Ele sunt brăzdate numai pe una din fețe cu șănțulețe regulate, late și adânci de 7-10 cm. Din aceste șănțulețe ale blocului s-au scos multe bare din lemn de stejar, atât de bine păstrate încât descoperitorul le-a putut transforma în bastoane, măsuțe, scaune și etc. Barele de lemn legau în sens orizontal fețele blocurilor din același strat, formând un fel de grătar continuu care nu permitea mișcarea blocurilor pe orizontală. Acest sistem de legătură e mai puternic și diferit la blocurile de la marginea piciorului. Lungimea acestor blocuri variază foarte mult, unele având dimensiunea de 1,6 metri, iar lățimea de 0,8, respectiv grosime de 0,6. Greutatea putea ajunge și la 600 de kilograme. Blocurile nu erau legate între ele cu lianți, singura legătură era prin acele rigle din stejar. Tot în 1909 s-a descoperit în jurul pilelor urmele unor construcții din lemn formate din piloni legați cu scânduri, se pare, în două straturi și care au rămas de la chesonul folosit la realizarea unui spațiu uscat la interior, unde se lucra la construirea piciorului în albia apei. Din cele de mai sus rezultă că Apolodor a folosit două metode pentru realizarea picioarelor podului. O metodă prin care au fost construiți stâlpi aflați pe uscat în mod clasic, prin săparea unei fundații după abaterea Dunării. A doua metodă folosită în cazul stâlpilor din albia fluviului, unde s-au folosit chesoane speciale, numite chesoane țarcuri, care erau construite din piloni înfipți direct în albia fluviului. Tehnologia a fost preluată, se pare, de la Vitruvius, care în lucrarea de arhitectură a prezentat principalele etape, spunând: se așează la locul fixat cofraje duble legate de pari înfipți legați cu traverse, late și lanțuri. Intervalul dintre pereții dubli ai cofrajului se va umple cu argilă pusă în saci împletiți din papură de baltă și se vor bate cu mai spre a se îndesa cât mai tare. Apoi, cu ajutorul unor melci roți din pane, spațiul delimitat de această îngrădire se va goli și usca, după care se vor săpa temeliile. La baza fundațiilor au fost găsite și blocuri de beton realizate din piatră spartă, prinse cu un liant natural numit praful de Putori sau cumaie, iar azi italienii îl numesc pozzolana. Vitruvius recomanda următoarea rețetă pentru betonul bazat pe materiale naturale. Okay. Wait. Sand. River sand. Yeah. Ok. Sott'acqua, sotto l'acqua, This under the wall, the water. non può fare presa. Ok. Qui faccio questo. Yeah. Questo impasto qua, This Yeah. for a chemical reaction fra i componenti della calce between the components of the lime, e i silicati e gli illuminati the silicates and aluminates, che sono nel cociopesto, del cociopesto, questo può fare presa under the water. can add them under the water. And then, Ok. Questo Pozzolana and then rossa. with pozzolana rossa, Uh-huh. Which is not cocio pesto, it's another one. Yeah, okay. Pozzolana rosa, this is the Roman pozzolana. yeah, the Roman. Yeah. è il cemento romano. This is 2/3 praf de cumaie și 1/3 var, care pot fi turnate în chesoane peste apă. Ca o primă fundație, ce făcea priză cu fundul albiei format din roci. În cea mai mare parte, apa era evacuată cu un fel de pompe speciale. În miezul stâlpului, format dintr-o zidărie de piatră și cărămidă unite prin liant, au fost fixate bârne puternice din lemn de stejar necesare pentru legătura cu structura de lemn superioară, formată din tablieri și arcuri din lemn ce legau stâlpi din piatră și beton turnați în albia Dunării. Structura superioară a podului
A fost realizată numai din lemn, așa cum se vede și pe moneda scoasă cu ocazia finalizării podului lui Traian. Arhitectul francez Choisy, folosindu-se de această informație, a realizat un desen în care grinzile podului erau formate din 3 arcuri concentrice prinse în 9 clești radianți. Această soluție seamănă cu bolțile în 3 arcuri existente pe monumentele din India. Explicația ar fi că Apollodor era din Damasc, oraș situat pe drumul spre India. Legarea structurii de lemn de stâlpi din piatră se realiza prin intermediul stâlpilor din lemn încorporați în picioarele din piatră și beton. Bolțile din lemn aveau deschidere de 33 de metri. Înălțimea podului era, după calcule mai recente, de aproximativ 15-18 metri și nu 50 cât indica Diocasius. Lățimea era de aproximativ 12 metri. Materialul brut întrebuințat la construcția podului, adică piatra, lemnul, cărămida, nisipul, pietrișul și varul lui Apollodor, i-au stat la îndemână, fiind ușor de transportat. Piatra a fost întrebuințată în mari cantități, spartă sau cioplită la zidăria pilelor și la capetele podului. Toate carierele de unde s-a extras se găseau pe cele 2 maluri ale Dunării. Blocurile amplasate la baza picioarelor podului au fost extrase dintr-o carieră de pe malul drept, fiind un calcar negricios, dar rezistent la intemperii. Mărimea blocurilor era de 1,5 m cu 0,7 metri. Manipularea s-a făcut cu pârchii și transport pe apă. Lemnul de stejar a fost luat chiar din pădurile din zona Porțile de Fier. Tehnicienii din zilele noastre cred că distrugerea podului Traian nu a fost opera lui Hadrian sau consecința unor invazii barbare. Roaderea treptată a bancului de nisip a dus la năruirea a 4 picioare, la aceasta s-a adăugat furia valurilor. Netrăinicia lemnului de la bolți, după cum a presupus chiar Procopius în scrierile sale. Marea lățime a picioarelor a blocat 40% din cursul normal al fluviului, ridicându-i nivelul, iar presiunea apelor s-a exercitat la o înălțime mai mare asupra stâlpilor. Acolo unde terenul din albia fluviului a fost mai slab, s-au produs eroziuni sub baza stâlpilor, urmate de mici deplasări, mai ales în zona nisipoasă. Perioadele critice erau primăvara, când Dunărea transportă sloiuri mari de gheață, crescând șocurile asupra stâlpilor, care nu mai beneficiau de întreținere de sute de ani. Prin grandoarea, trăinicia și cheltuiala făcută, podul de la Dunăre al lui Traian arată hotărârea, nivelul tehnic ridicat din acea vreme și în același timp siguranța lui Traian că Dacia va deveni o provincie romană. El nu a fost construit numai pentru o simplă campanie militară. Construcția a fost durată pentru veacuri, ca Dacia să fie puternic legată din punct de vedere economic și militar de trunchiul Imperiului.